De bine, Mario Yepes în fața lui Higuain, recuperează argentinienii, Angel Di Maria, pas splendid cu călcâiul pentru Zabaleta în fața porții, spasa lui Zabaleta puțin prea în spate pentru Montijo sau Agüero. Prima mare ocazie a acestei partide este într-adevăr Walter Montijo, cel care nu reușește să reia, era... Centrarea lui Di Maria în 6 metri, acolo ratează degajarea și ce intervenție de Ospina! Formidabil! Paradon David Ospina! Ocazie uluitoare a Argentinei în minutul 17, două super intervenții ale lui David Ospina, portarul lui Nice, iată, reușește să repare această eroare incredibilă de fundașului său, al lui Ramirez. Iată, Higuain îl ia la țintă pe Ospina. Momentul în care mingea ajunge în posesia lui Mascherano, cercat o pasă lungă pentru Montijo, Javier Mascherano. Montijo îl lovește pe Ospina, columbienii sunt foarte, foarte nervoși, Zapata, Zuniga și Yepes sunt cei mai nervoși. Zapata ia cartonaj roșu, minutul 26. Iată că a fost o idee bună să fie trimis un arbitru venezuelan la această partidă. Apropo de ce spunea telespectatorul nostru ceva mai devreme, vedem dacă va fi cartonaj roșu și pentru Montijo, așa se pare. Vedem exact ce s-a întâmplat. Higuain într-un duel cu Zapata. Acolo Higuain a încercat să-l lovească pe Zapata după ce a fost scos de pe traiectorie de fundașul Milanului. Zapata a reacționat nervos. Iată momentul în care Higuain îl lovește pe Zapata, până la urmă o decizie